Yo, salut, eu sunt Narcis și bine v-am regăsit, oameni buni, la un nou vlog, un nou prank. E bine, da, facem astăzi un nou prank pentru că, da, am văzut că prankul trecut v-a plăcut foarte mult și s-au strâns foarte multe like-uri, după părerea mea. Și de ce n-am face un nou prank? Păi da. E bine, majoritatea vă întrebați ce s-a întâmplat de n-am mai postat sâmbătă trecută, am murit, am pățit ceva. Nu, n-am pățit nimic. Doar că am avut eu o problemă așa cu Windows și a trebuit să le reformatez și n-am putut să editez și de-aia n-am postat sâmbătă trecută. Da, acum revenim în forță și vreau să strângem cât mai multe like. Nu știu cum se face, de fiecare dată când mă pun eu așa să filmez lângă geam, trec fix în momentul ăla toate mașini. Deci, înainte să filmez, nu trec mașini. Dar când mă pun să filmez, se face că toate trec. Deci asta nu pot eu să înțeleg. Mi-am făcut o farsă, vreau să-mi arăt unei prieteni de ale mele, mai exact unei colegi de ale mele, care mă înțeleg destul de bine și da, sper să vă placă. Și hai să dăm bătaie cu acest prank. Bă, da bă. Mă scol din somn, mă simt pustiu. Nașpa. Vreau un pic de alinare. Nu pot să dorm fără să știu răspunsul la întrebare. Mă simt ca în șac, nebun după ea. Nebunule tu. Dar regele îmi stă în cale. Îmi lare rău de tine, pare. Ce trebuie să fac să fie a mea? Cumpăre flori, man. E doar să pun o întrebare. Păi, pune-o și vezi ce răspunde. Mă îmbrac în gravă, nu mai rezist. Elegant, cum te-am învățat. Tu mă la ea, domnul taximetrist. Incertitudinea mă doare. Vezi că e ăla cu numărul VIP taxi. Ce va spune el, oare? Hai spune tu spune-mi ce-ar zice taică tu. Te-ar împușca în cap. Ar spune da sau nu, dacă l-aș întreba acum. Nu, clar. Ha ha ha, era o farsă, măh. Emoji, țeapă, lyric, prank. Știu, man. Salută YouTube-ul. Nu-ți mai dau tema la rămâne fumă. Nici nu mi-o dădea. Hai spune tu spune-mi ce-ar zice taică tu. Ar spune da sau nu, dacă l-aș întreba acum. O să te iau de acasă și să te fac mireasă. Tu spune-mi ce-ar zice taică tu. Păi cam atât a fost și cu acest prank. Sper că v-a plăcut. Dacă mai vreți să mai fac prank-uri de genul, nu uitați să apăsați pe acolo un like ca să mă ajutați și pe mine și să se strângă minim 20 de like-uri la acest vlog, pentru că am văzut că vă place foarte mult această serie și vreau să continui. E bine, o să mai fac prank-uri, nu știu cui, dar o să mai fac. Și nu uitați să-mi scrieți și cu ce melodii mai vreți să fac prank-urile și cui mai vreți să mai fac. Fraților, cam atât a fost cu acest vlog. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați și pe acolo un mic like, să dați un share pe Facebook sau pe ce rețea de socializare vreți, să vă abonați ca să fiți la curent cu ceea ce fac eu și noi ne vedem data viitoare cu următorul vlog, prank, sketch, joc. Hai, pa!